Dacă vrei să faci pre-order la FIFA 22, îți recomand site-ul ozon.ro, link-ul o să fie în descriere. Ai acolo o reducere de 5% dacă folosești codul OVI22 la checkout. Și dacă vrei să cumperi articole sportive, casual și lifestyle de cea mai bună calitate, argol.com/ro, link-ul este în descriere. Ai acolo 10% reducere cu codul OVI la checkout. Ceva băieții și bine ați venit la un nou episod de FIFA 21 Draft spre Glorie pe canal. S-a întors o viță din vacanță și înainte să dăm drumul la distracție, nu uitați să apeși butonul de like. Hai să ajungem la peste 3000 de like-uri dacă și tu abia aștepți să vezi acest draft de 194, absolut fabulos rating. M-am întors din vacanță, cum vă spuneam, și urmează zilele viitoare să pun și vlogul din vacanță cu o viță, un kit al românului în Grecia. Vă promit că o să fie super, super fain. A fost distracție maximă și abia aștept să o împărtășesc cu voi. Fiți atenți, băieți, avem un draft de 194. Suntem pe contul lui Diez. Linkul către canalul său o să fie în descriere. Mersi mult, bro, pentru că ai împărțit cu noi acest draft. Băieți, doar ce am venit din vacanță, chiar nu am avut timp să mă bag să înregistrez 10-20 de clipuri și să prind și eu un 194. De asta am zis că ar fi frumos totuși să nu vă las fără clip astăzi și să vă prezint acest super draft. Iar în clipul următoare vă promit că face o viță tot posibilul să reușească și el un 194. Hai să vedem draftulețul acesta superb. De fapt, ce draftuleț? E draft, e dita mai draftul. Fiți și voi atenți. Rating 94. Chemistry 100. Overall rating de 194 pentru acest super, super draft. Suntem pe PC aici și o luăm de la dreapta la stânga. Începem cu substituți. Iago Aspas, Di Maria, Laporte, Fofana, Paulinho, Hazard și Paredes. Fiți atenți. Nu e o bancă de rezerve fabuloasă. Adică 88, 88, 88, 89, 90 e bine. E bine, dar nu sunt super high ratingurile alea pe care le-am făcut noi, dacă mai țineți minte, acum două săptămâni pe stream. Aveam la un moment dat 92 plus la toți de pe banca de rezerve, dar primul 11 nu era atât de fabulos ca acesta. În schimb, Hazard și Paredes sunt fabuloși. Paredes chiar 5 cu 5 mi-a picat mie pe Road to Glory. Untradeable, ce-i drept, dar un card fabulos. Poate joace peste tot pe teren. Hai să începem și cu primul 11. L-ai pe Oblak în poartă. 91. 96, Sergio Ramos. 93, Emilio Butragueño, pus aici pentru chemistry. O să fie mutat și o să intre acolo cel mai probabil. Zic eu un Fofana, Paulinho. Avem opțiuni pe banca de rezerve. Pe dreapta, Alexander Arnold. Pe stânga, Chilwell de 97. Și acum începem cu partea șmecheră de tot. Ronaldinho 95 la mijlocul terenului. KDB 96. 95, Wijnaldum. În atac, Salah. Și acum din țosul 5 cu 5, atacantul nostru și Heung-min Son de 94. Super, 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 super tare acest draft. Mersi încă o dată, bro, pentru că ai vrut să-l împarți cu noi după minutul 1. Cum o gândesc eu? E, fii atent, uite așa. Mă gândeam în apărare aici, eu mi-aș băga sincer un Paulinho. Mi-aș băga un Paulinho așa cu Sergio Ramos. Aș juca un Ronaldinho în față. Aș juca un Ronaldinho, Ronaldo. Scoate Salah și aș băga Paredes. Pac, 5 cu 5 Paredes. Ronaldinho, din țosul acolo. Ești bun și la mijlocul terenului. Bun, bun, peste tot. Hai, băieți, să dăm drumul la draftulețul ăsta. Să mă iertați dacă nu mă mai pricep la fel de bine la FIFA. Nu am mai atins jocul de vreo 7, 8, 9 zile. O să fie un pic mai dificil să ne reintrăm în formă, dar ajungem mai și acolo. Primul adversar, 190, Rebic, Hugo Sanchez, Cannavaro, KDB. Ok, ok, nu se ridică la nivelul nostru echipa, dar cum ziceam, suntem la început și până ne încălzim s-ar putea să fie câteva probleme. Cred că e offside aici. Cred că e offside. Sau nu e offside. 1-0 acolo. Nazario deschide scorul. Destul de rapid.
Oh, ce le face Nazario! Ce gol superb! Superb golul! Absolut superb! 2-0 și e GG primul meci. Ce nebun, ce echipă! 99 Pele! 92 Vieira, Balaga 92, 94 Carlos Alberto. Wow! Echipă fabuloasă! Deci fiți atenți ce s-a întâmplat aici și de ce am fost eu atât de derutat. Am pus pauza exact în momentul în care jucătorul meu deja automat dădea pasa de început. În mintea mea, pauza era activată, așteptam să-mi fac schimbările. Bineînțeles, o viță cum e cu capul nord după vacanță, adversarul a dat gol 1-0 și eu nici măcar n-am realizat asta. Da. Cascadorii râsului în draftul acesta. Asta este, băieți. Mamă, gagiul ăsta e bun, mâncați și pana ta e pe felie tare de tot. Oh, Ronaldinho! Ce-ai făcut, tati? Cum ai arătat de acolo? Nu pot să cred, încă o ratare, cât ghinion avem, o, Dumnezeule, cât ghinion. Sony, Ronaldo, tati, ce șut are. Nu pot să cred, acum bară transfer. Ce se întâmplă, frate, în meciul ăsta? Uite ce gol de adversarul, frate. Nu mai zic nimic. Ok. Și noi în blocaj, dar primim totuși penalti. Ia să vedem dacă reușim totuși să îl marcăm. Sergio Ramos. Din păcate ratăm. E unul din meciurile alea în care se întâmplă numai lucruri. Nu neapărat împotriva noastră. Penaltiul ăsta l-am ratat noi, dar restul lucrurilor au fost foarte ciudate. Ce frumos aici! Și voleul scoate din nou portarul. Băi, jucăm fotbal frumos, jucăm fotbal cu adevărat. Mingea, din păcate, nu vrea să intre, dar jucăm frumos. Câte blocaje, câte blocaje, ce nebunie totală! Ultimul atac, hai băieții mei! Nu cred, cum a scos-o, frate! Incredibile ratări, frate! Auto-tackle acolo. Nimic de zis, băieți, despre meciul ăsta.
ne-am reîntors în universul FIFA. Din păcate, băieți, n-am reușit să câștigăm acest draft pe care l-am dominat. Un draft pe care l-am pierdut din greșeala mea. Nu am fost atent atunci, am trăit cu impresia că am pus pauză. Asta este. Noi o să ne vedem în clipurile următoare unde sper să reușesc și eu un 194 pe contul meu. Vă pup, o viță! Pa, pa!